Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, continuă știrile dimineții și avem o informație de ultimă oră despre un accident petrecut în urmă cu doar câteva momente în capitală. Vă arătam și puțin mai devreme la rubrica Trafic, doamnelor și domnilor, intersecția de la Parcul Tineretului. Foarte multe mesaje venite de la șoferi în urma unui accident grav petrecut acolo. Avem și imagini în acest moment care ne arată că traficul este blocat în intersecție. Este intersecția dintre Bulevardul Dimitrie Cantemir, Bulevardul Gheorghe Șincai, Bulevardul Tineretului și Calea Șerban Vodă. Încă nu știm cu exactitate ce s-a întâmplat acolo, știm doar că este un accident grav produs în urmă cu aproximativ 15-20 de minute. Au intrat în coliziune două autoturisme. Din primele informații știm că o victimă, e vorba de o victimă în acest accident, o victimă rănită ușor. În celălalt autoturism se pare că șoferul nu a pățit nimic, celălalt conducător auto nu ar fi acordat prioritate. Sunt primele informații, doamnelor și domnilor. Și o poză postată de cineva din zonă, de un telespectator Antena 3 din zonă, postată pe Facebook în urmă cu aproximativ 15 minute. Domnul George a realizat această poză și a postat-o pe Facebook. Ne arată cam ce se întâmplă acolo. Din păcate nu se vede foarte, foarte bine zona cu accidentul respectiv. Trafic blocat în continuare acolo, în jur de 10 troleibuze oprite, doamnelor și domnilor, în zona accidentului și vedeți imagini chiar acum.